aceste partide cu Barcelona. Mesut Özil pentru Ronaldo! Cristiano Ronaldo face 1-0 în minutul 21, lovitură de cap letală a portughezului și o fază la care Ronaldo se bet. Cred că e Ramos cel care a marcat, nu și Cristiano Ronaldo. Deschide scorul în minutul 22 Real Madrid. A fost o perioadă clară de dominare a celor de la Real. La Sergio Ramos e cel care lovește cu capul. Cred că dădea și Cristiano Ronaldo. Al treilea gol pentru corner, respinge același Fazio, Sergio Ramos până la Marcelo, centrarea lui Marcelo pentru Benzema, recentrare Cristiano Ronaldo, gol reușit de Cristiano Ronaldo, cel care în acest moment îl egalează în clasamentul golgheterilor pe Lionel Messi. 31 de reușite pentru Cristiano Ronaldo. José Mourinho parcă a marcat Sevilla. Da. Cam așa, supărările lui José Mourinho nu pot trece, dar din ceea ce se întâmplă pe teren e posibil să avem un nou meci precum cel de la Valencia de săptămâna de dinainte a semifinalei manșei turc, când Real a dat 6 goluri pe Mestalla. Poziție regulament. Romaric. Die era goed, Kaká. Die een geweldige partij speelde tegen Sevilla. Pardon, tegen Valencia. Ronaldo, Kaká. Özil, Kaká vrijgespeeld. Kaká, ja hoor, 3. Goal, Real Madrid, 0-3. Wat is dit voor verdedigen, zeg. Ze staan met 4 man te kijken en alleen Medel die doet wat. Maar niet genoeg. Nou Canute, exact de Arsenal Diarra, minge pentru Romaric, Negredo, șutul lui Negredo, gol senzațional reușit de Alvaro Negredo, minutul 61 după o oră de fotbal. Se trezește și Sevilla, se trezește și Alvaro Negredo și îl învinge cu un șut foarte bun. Al 14-lea gol, vedeți, în campionat. A fost o fază frumoasă în întregime. Aici a părut că nu mai are culoar și cred că asta l-a păcălit puțin și pe Casillas. Erau 3 jucători oarecum în fața sa, iată, plin. S-ar putea întâmpla ceva, vine această greșeală, 4-1 marchează Cristiano Ronaldo și îl depășește cu ocazia asta pe Messi în clasamentul golgeterilor. Un posibil premiu, gheata de aur în acest sezon, pasă excepțională venită de la adversar, inocenți futbaliștii lui Manzano în această partidă. A avut o postură destul de ciudată în acest sezon, să-l urmărim însă pe Ronaldo. Ronaldo! Hat-trick Cristiano Ronaldo, minutul 70 și portughezul își ia deja un avânt impresionant în lupta sa pentru trofeul Pichichi, pentru trofeul acordat celui mai bun marcator din primera de fundașii săi. Nu este offside, nici vorba de offside. Poziția lui Cristiano Ronaldo. Si la cruza está el sexto, viene para Cristiano. Ella Ducia. ¡Gol! Está haciendo historia el Real Madrid, ya venía de hacer historia con los 6 goles que le había marcado al Valencia en su última salida y ahora vuelve a hacer historia con el póker de Cristiano Ronaldo y el 6. Și pe Santiago Bernabéu la un asemenea scor a ieșit brazilianul Renato, e al doilea gol al lui Alvaro Negredo.
Gol pentru Sevilla în acest minut 84. O fază la care Negredo. Revedem faza.